Salut! Bun venit pe canalul nostru de YouTube. Numele meu este Gino, iar astăzi avem la review telefonul Huawei P Smart. Un telefon mid-range cu performanțe peste medie, cameră duală și un ecran 18:9. Și acestea fiind spuse, haideți să nu mai pierdem timpul și să trecem la unboxing. Telefonul este disponibil în mai multe culori și pentru a verifica gama completă puteți intra pe site-ul nostru sau pe aplicația mobilă. Și acestea fiind spuse, haideți să deschidem cutia împreună. În cutie avem în primul rând telefon ce este într-o folie de protecție. Îl vom pune deoparte și vom arunca o privire asupra lui puțin mai târziu. În cutie mai avem documentația destul de stufoasă, avem aici două carticele. De asemenea, în cutie se mai află încărcătorul, cablul de încărcare și de transfer date USB, micro USB de data aceasta și avem și o pereche de căști. Huawei P Smart, din punct de vedere estetic, este un telefon ce arată foarte bine, având o construcție solidă, metalică, ce pe partea din spate are camerele foto principale cu senzori de 13, respectiv 2 megapixeli și blițul LED. De asemenea, pe partea centrală a telefonului avem senzorul pentru amprentă, senzor ce funcționează excelent și deblochează imediat ecranul telefonului. Și dacă tot vorbim de ecran, haideți să întoarcem telefonul. Pe partea frontală avem camera fotofrontală cu un senzor de 8 megapixeli, LED-ul pentru notificări, earpiece-ul și senzorii pentru luminozitate și proximitate. Ecranul acestui telefon măsoară 5,65 inch în diagonală și are o rație de 18:9. Rezoluția este una destul de bună, de 2160 pe 1080. Pe partea lateral dreaptă a telefonului avem butonul on-off împreună cu rockerul de volum. În partea superioară avem microfonul secundar pentru anularea zgomotului de fundal, iar pe partea lateral stângă se află sertarul pentru cele două cartele SIM, respectiv cardul microSD. Pe partea inferioară a acestui telefon avem portul jack de 3,5 mm pentru conectarea căștilor, microfonul principal pentru preluarea apeluri. De asemenea, avem portul micro USB pentru încărcare și transfer date și, în ultimul rând, difuzorul telefonului. Telefonul rulează sistemul de operare Android 8.0 Oreo, sistem de operare ce vine cu interfața celor de la Huawei numită Emotion UI aplicată peste, interfață ce este foarte simplu de utilizat. În zona superioară avem notificările împreună cu comenzile rapide, iar în zona inferioară avem butoanele virtuale pentru navigație. Telefonul, în testul sintetic Antutu, s-a descurcat excelent și a reușit să scoată scorul de 86.630 de puncte. Un scor foarte bun pentru un terminal mid-range. În Geekbench 4, în testul single core, telefonul a reușit să scoată scorul de 920 de puncte și în testul multicore de 3612 puncte. Din punct de vedere al specificațiilor, telefonul rulează pe un chipset High Silicon Kirin 659, ce vine la pachet cu un procesor octa-core ce urcă în frecvență până la 2,36 GHz. Ca accelerator grafic avem un Mali T830 și 3 GB memorie RAM. Ca spațiu de stocare avem o memorie internă de 32 de GB, memorie ce poate fi extinsă prin adăugarea unui card microSD de până la 256 de GB. Și pentru o autonomie bună, cei de la Huawei ne-au inclus și o baterie litiu-polimer de 3000 de mAh, ceea ce ar trebui să asigure cam o zi de utilizare normală. Din punct de vedere al camerelor foto, Huawei P Smart stă destul de bine, având pe partea din spate o cameră foto duală ce reușește să surprindă imagini clare și pline de detalii, cu un contrast bun și culori realiste. Camerele foto de pe partea din spate pot lucra împreună pentru a scoate subiectul în evidență, astfel creând un efect de bokeh ce va păstra fundalul în afara zonei de focus. În concluzie, telefonul Huawei P Smart oferă specificații mai bune decât ale unui mid-range la un preț competitiv. De asemenea, avem și o cameră foto duală pe partea din spate pentru o experiență excelentă de fotografiere și un sistem de operare actualizat, acest telefon venind cu sistemul de operare Android 8.0 Oreo. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru a afla mai multe informații legate de acest telefon, precum și prețul actualizat. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă, la revedere!